Câte nopți de somn vei pierde alergând în jur plângându-te de viața ta? Încetează să mai fii un leneș, un trândav plin de scuze, stând în preajma unui ghiveci, venind cu toate scuzele din lume, cum ar fi de ce nu câștigi. Tu ești motivul pentru care nu câștigi, tu ești motivul pentru care arăți cum arăți, tu ești motivul pentru care ești inactiv, tu ești motivul pentru care ești înconjurat de atâtea lucruri disfuncționale și negative. E o alegere. Ți-ai gândit drumul într-o depresie, ți-ai gândit drumul în negativitate și mizerie. Totul este în minte. Schimbă-ți gândirea și asta îți va schimba viața. Este timpul să te ridici. Este timpul să te desprinzi de ghiveci, oprindu-te să te plângi că nu mai ești în formă, când tu nu mergi niciodată la sală. Oprește-te să te mai uiți la burta ta când ieși din duș, la corpul tău și să te plângi de felul în care arăți. Când tu mănânci tot ce este la vedere și niciodată nu mergi la sală. Tu doar trebuie să te trezești. Tu doar trebuie să rupi acel spirit negativ, trebuie să-l rupi. Tot acel cu noi pe care îl cari. Toată lumea vrea să fie mai bună. Toată lumea vorbește despre a fi mai bun. Dar îți spun asta chiar acum. Nu se întâmplă chiar așa. Vrei să devii mai bun? Vrei să-ți faci un program de sport sau să ai o dietă sănătoasă sau să începi o nouă afacere? Vrei să scrii o carte sau să faci un film sau să construiești o casă, un calculator sau o aplicație? De unde începi? Începi chiar aici. Când începi? Începi chiar acum. Inițiezi acțiunea și te duci. Acea idee nu se va pune în aplicare de una singură. Acea carte nu se va scrie de una singură. Greutățile din sală nu se vor mișca de unele singure. Tu trebuie să faci asta și trebuie să o faci acum. Așa că nu te mai gândi la asta. Nu mai visa la asta. Încetează să mai cercetezi fiecare aspect al ei. Dezbaterea pro și contra. Începe să faci asta. Fă acel prim pas și fă să se întâmple acum. Aici și acum. Necesită curaj, necesită angajament, necesită disciplină. Acestea sunt toate lucrurile de care ai nevoie. Și îți spun că magia începe să se întâmple. Vei începe să mergi înainte și vei obține acel lucru. Vei începe să te respecti mai mult. O să începi să te porți diferit cu tine și gândește-te că poți fi mai bun decât ești. Dar totul începe cu onestitate. Întreabă-te de ce te-ai mințit pe tine. Recunosc în mod conștient că am dat peste cap chestia asta și fac tot posibilul să schimb asta. Nu este ușor să o faci, dar îți promit, va merita.